să ne plimbăm puțin prin oraș și să căutăm persoane care mă cunosc și mă urmăresc pe social media și cred că o să le oferim ceva în schimb. Haideți! Am văzut o fată și cred că este româncă. Hai să o întrebăm pe ea. Salon și o să beneficiez de un head spa. Ok, sună bine. Hai cu noi! Oh my god! Wow! E caldă? Nu. Nu-i caldă, e ok. Wow, înseamnă că ți-ți speri pe apă fierbinte. Să știi că da. Eu am auzit că nu știu, că nu e bine că nu e bine la primul. Da, așa îmi place mie. Da, și din așa că vara nu prea pot să fac asta, adică unul mi-e prea cald. Ai care ai apărut. Și am zis, bă, asta e Eli. Și prima dată am crezut că e contul ăla tău asta, dar am văzut că după e Daily Eli. Da. Tu aveai și celălalt. Da. Da. Pe la nu l-am șters pentru că am fost de el și mai sper. Să lăsăm manifestația asta. Oricum eu mi-am mai dat drumul, că știi că tu oare mai cunoscut când am venit prima dată la biserică la Gafe?